vreau pentru că, da, fac partea întâi și da. Pentru că toate episoadele unde le-am făcut, lumea ești foarte bine. Și da, lasă să cam pe toate. Haideți să ne luăm o mașină, azi o zi foarte ploioasă. Și știu foarte multe secrete în niște case. Uite, în casa asta ai un pod secret. Și da, așa e. Și știu multe altele secrete. Și o să fac și partea întâi din, da, secret. O să gândi că nu știu ce casă să-mi aleg. Gata, știu. Mai că nu găsesc casa unde vreau. De casa în copac. Mama, e vechi că nu găsesc ce vreau. Dacă s-a auzit ceva pe volum, era fratele meu. Mama, unde e casa în copac? Da, uite, nu vedeam. Hai să băgăm mașina în portbagaj. Era să spun să bag mașina în portbagaj. Oh my god. Așa. Să închide. Stai. Și așa. Da, în garaj. Da, în garaj. Înțeles că să pune trapa aia. Nu-mi place vreme cu ploaie. Și da. Asta nu e una din preferatele mele. Să-ți vă arăt. Deci asta e premiu și eu nu am premiu. Bine, cred că o să-mi bage mama pentru că nu i-am spus să-mi bage. Și dacă nu știți ce e la premiu, e o steluță albastră. Asta zic. Intră. E cineva? Bună. Intră. Să știi că nu mă sperii. Da. Ei, asta e un pic. Pa! Aoleu! Pa! Mi-a plăcut des. Pa. Ce am făcut cu mâna la față? Am luat să-i spun la ea banată. Și eu stați un pic, că vreau să pun pizza la frigider, că mi-e așa foame. Așa. Am uitat să închid frigiderul. Mamă, ce prostuță sunt. Și haideți să vă fac turul casă. Uitați, aici e un mini dormitor. Aici e dulapul, aici sunt scările și aici e unde gen îți bagi brufele de spălat. Și aici este living-ul cu o canapea, mai stai când te relaxezi. Am uitat să-mi pun o față când mi-am făcut un nou avatar, pentru că, da, nu găseam o față potrivită. Așa e bine. Și când vrem putem să... Da. Și dacă nu mai îmi știți numele, mă cheamă Miru. Și vă rog că dați pe butonul de like chiar acolo jos și de subscribe și clopoțel.
Uitați, vedeți? Dar eu parcă m-am mai îngrășat un pic, cred că o să mă duc la sală. Aoleu, ars pizza. Mă, nu. Să opresc cuptorul. Ia stați un pic. Nu mergea că aveam felia de... Uitați, aici e masa ca să mâncăm. Și aici genie ca să bagi pentru bebeluși. Așa, dați pe baby ăsta de aici. Și vedeți, apare un covraj de copil. Uitați-vă. Știți ce nu-mi place mie la asta de copii? Ia uitați-vă. Dacă stau așa, pornesc televizorul și nu văd nimic. Asta e treaba, gen. Așa că, da, nu-mi place. Așa. Oare a trecut vremea? Da. Bun. Să mănânc pizza, că nici n-am apucat-o să o mănânc. Și vreau mai întâi să văd, pentru că abia pot să întrețin singură casa asta în copac. Deci nu pot să fac nimic. Trebuie să-mi găsesc ceva de lucru. Telefoane, televizoare, laptopuri. Știu unde să mă angajez. Să fiu profă. Papa, să închid ăsta. Ia uitați-vă. Dacă am asta deschisă, nu mai pot să închid gen asta și să o deschid. Dacă o las deschisă, pot să închid și să deschid. Ia uitați-vă. Voi știați de un mini secret? Se află chiar la fermă. Și în copac, cred că toți îl știți. Ca să ajungem mai repede, ne luăm mașina, plecăm la fermă și o să vedeți și voi secretul. Ia stați un pic să citești aici. Da. Da, mai bine îmi scot mașina și... în fine, lasă. Îmi scot casa ca să ajungem mai repede. Așa, mergem la fermă. Era un copac și avea jucării în el. Adică, da, presupun. Și știu pentru că am văzut când mă uitam odată pe YouTube. Și era o casă aici. După îți apărea un pom unde era măsuță. Da, asta. Văd că a venit și un cu fată, da. Măsuță, scăunele, jucării, da. Presupun că și voi știți. Am crezut că ia persoana aia acasă ca să vă arăt. Da, îmi vine. Mă prefac că mă duc acasă. Dar de fapt o urmăresc. Mă fac mică ca să nu mă vadă. Nu vadă că plec. Să văd un bec. Bun, deci cred că își face o casă. Acum am nevoie să o fac foarte mică de 0,4. Așa. Stai, o să-mi vadă trotinetă. Trebuie să mă ascund după acest stol. Uite. Cred că și-a luat casa, nu știu. Nu și-a luat. Am vrut atât de
tare să-și ia și nu și-a luat. Ca să vă arăt și vouă orice casă și aveți un copac. Vreau să-mi iau aici. Iar o casă. Și cred că o să-mi ia pe asta. Oh, nu mai merge. Cred că o să intru și o să ies. Da. Nu, o să ies și o să intru. Uitați. Haideți să nu mai facem așa și să ne facem mai tare, da? Adică știți cum zic? Adică să nu mai vorbim și să ne vedem de treabă. Adică da. Deci stați un pic să-mi iau. Am găsit o casă la fel ca a mea. Ia uitați-vă, mașină la fel, casă la fel, ia uitați-vă. Ia uitați-vă. Casă la fel și mașină. M-a dat peste cap. Ia uitați-vă. Oh. Doamne. Cred că mă banează. Am crezut că trage. Ăla-i Slenderman. Bună! Bună, Slenderman! Te salvez eu dacă vrei. Vino, vino. Vreau eu să te salvez. Nu vrei? Ai încredere în mine? Hai, te rog, Slenderman, te duc eu la casa mea, care nu mi-am luat-o. Are premium Slenderman. Haide, Slenderman, vino cu mine. Haide că trebuie să reușești să te plimbi până la urmă. Hai, Slenderman. Nu știu ce fac, știu. Îl înconjurăm. Te-am prins, Slenderman. Oh, nu l-am prins pe Slenderman. Nu cred că-l știți pe Slenderman, nu? Oh, acum face... Mă enervez când tăsesc. Știu, îl înconjur. Dar trebuie mai mult. S-a dus la cinema? Nu. Ia-i. Așa. Iau foc, nu. Aoleu. Am las foc. Cineva să mă ajute. Gata, m-am stins. Bun, să ne facem mari, că nu prea-mi place mic. Gata. Doamne, ce avatarul tare. Dar uitați-vă, dacă faceți și dați like, o să fac partea a doua. Și ne revedem data viitoare. Pa, pa!